3 biciclete. Cu tine discut. Da, alunecă rău. Vlog și la mulți ani. Asta e primul vlog din 2025 în care o să vedeți filmări din mai multe zile la fel. Am filmări de vreo 2-3 zile și le vom face toate într-un vlog. Am dat double-uri. Ne-a alergat și poliția, dar acolo am decât o filmare. Așa, am dat double-uri, ne-am dat pe scări, ne-am certat cu un moș. Și da, fără petarde, că s-au anul nou, by the way, la mulți ani, 2025. Și da, ne vedem de la spoturi și cu toți băieți. Te milfezi? Hai mă, hai. E ușor? Da, normal. Haideți să... Dă și noi în drop-in. Lasă că dăm fet. Ah, perfect. Să vezi, dă n-al unech eu. Nu mai pot să mă urc înapoi. Și pe unde trebuie să-l dai? Eu nu dau că n-am încredere. Stai, bă, stai! Ai pierdut bricheta, băiatul? Ai pierdut bircheta? Păi și cu viteza aia vii să dai pe acolo. Tot aici ne place cineva. Opa, să-mi dăm cu capul în cringe. Sunt pe niște noi setări de filmare. Eu din păcate nu știu să fac setări la această cameră pentru că sunt un inapt. Dacă o să îi dăm mesaj lui Sebi Pov să ne dea și noi niște filmări frumoase pentru camera asta, că el filmează cu aceeași cameră. Am zis filmări? Da. Sunt prost. Și da. Hai să dăm și noi aici un drop. Dă-te, Teodorescu. La spoturile pe care le știau acești băiești. Nu știi să ridici și tu. Spatele. Ia, vai. George! Hai să dăm aici niște scări vlog care le-ați mai văzut de 400 de ori, da? Aia e viața. Stai că n-avem cum. Mine! Ha! Mersi! Dă-te, Sebi! Da, mișto double. Hai să facem aici un lanț. Revenim. Capra întoarsă, proprietar, lanț. Mecanic. Nu și-a luat lanț, îl facem pe ăsta. Bună! Bună dimineața. Gata, bus! Gata, l-ai făcut? Da, bă. Haideți că revenim vlog când îl facem, da? Și el să fie bun. Da, aici într-un poligon. N-ai mă ce, că schimbătorul ăsta cred că e mai deștept decât mine.
Parcă a dat double. Nu! Sunt pe viteza 12! Haideți că mai dăm aici un double. Bă, e liber? E liber? Hai că mă aud. Nakamura! Păi unde să-i dau? Și Danilă! Mă, veric, ăla e fix în mijlocul drum, așa! A few moments later. Noi n-avem nicio petardă. Hai pe noi. Vă luați bicicletiști și tirați-o de aici. Dar stați, domnul, că ceva nu e bine, noi suntem duși și 3 biciclete. Cu tine disput. Da, domnul, stați că-s 3 biciclete. Mai și tu pe aici, așa, că dau și vă. Aoleu. O, da, astea, ia lasă-le, bă, aici, că astea nu sunt ale mele. Mi-a rădit cu ei și bicicleta. Doi, nu mai pot eu. Fii și noi, cum e mult luăm bicicleta ăsta? E în bicicleta ăsta? Băi, n-ați plecat odată. Dar n-am făcut nimic ala. E domeniu public aici. Nu dețin. Te-ai luat tu ăla lui... Da. Da, sau n-a vrut ea să vină și pune mulțimea în spate. Că nu mai vă ea să- Nu. Vine la mine și zice că poate vrei să-ți dau una și aveam filmarea pornită și zic hai, ca de acolo. Eu? A, Mi-e frică, Taci, mă. Ce zici, mă? N-am Păi și casă. acolo e aceeași chestie. N-avem voie nici acum. Păi, N-am casă. Avem bani, suntem săraci. da, cred că s-a înțeles. Băi, ești bine te-ai lovit. Dă să te ridic. Vedeți că... Băi, bine merge Dă-te, la dă-te. Dă-te că dau flat, dă-te că dau flat. A, uitați, domnul, mă arunc în cap pe scări. Da, ci că nenea ăla sună la poliție. Penzi. Bă, eu... Mamă! Am murit chilinții, murit. Mai fă-mă o dată. Somnușor, puișor. Gata. Ia, și tu ești somnușor? Nu, lui e mai puțin somn. Băiatul ăsta e somn. Cu gaură, cu fiș. A bătut cineva. Are apă în benzină. Bună seara, mulțumesc. Da. La revedere. La fel. O urmă seară. Era să le... Acum unde? Bă, dar ce-a început ăla? Bă, hai la stadion. 5 minutes later. Suntem pe stadion. Ia stai, bă, ia nu mai da cu mine, oprește-o. Ia stai. Bă, dă-te mă jos de acolo. Da, dacă mă descaz, mă lasă pe gazul. Da, mă, dar te descarci, zici că te duci acasă. Bă, fă o poză și pune story. Aha. Ia. Stai, mă, taci din gură. Ba da, mă, stai că eu știu că asta era bună. Te dropuri. Era
Era să dau double. Era să dau double. Cele mai proaste chei. Vladologie. Noroc. Bună seara. Da, avem voie, măcar. Dă-i. Rău. Am filmat. Am filmat. Bă, ești bine? Păi nu sunt, dar haideți să nu vin. Mai vechi ca mine grăsă. Mai trebuie să nu fie obraznic. Cred că s-a blocat discul. Dacă nu a trecut gresia asta prin primul și al doilea război, puteam să o faceți cu mine, cățel. E bine, haideți să vin și o reparăm. Aoleu. Cred că cuiva i-a întârziat pensia. Mai un pic am stresat. Bă, trebuia să-i zici, Doamne, dar mai spălați parcarea aia, că mi-a rupt picioarele mele. Ma! O, e spus Sigma. Vezi că te-a dat de gol blițul, nevasta mea. Bă, ce ai zis, mă, taci, mă? Arată și mie filmarea. Știi ce chei s-a dat Andy acolo acum? A făcut cu janta aia pilaf. Păi... Merge? A plecat ăla. Ăsta a fost primul clip pe 2025, la mulți ani. Cam ăștia am fost noi, bikerii din Ploiești. Dați și voi un like, subscribe, share, activați notificările, dați follow și dați follow și pe celelalte platforme de socializare. Mă găsiți pe Insta 10vali07, TikTok Valizen, vi le pun eu în descriere. Și ne auzim data viitoare. Hai, pa, pa!